Dragilor, haideți să vă spun un secret pe care nu știe oricine. Mai ales pentru cei care nu au lemne să se încălzească. Vă spun cel mai mare secret posibil, care mi l-a dezvăluit un prieten. Și vi-l spun și eu vouă. Luați 4 sticle de 2,5 kg din acelea de plastic, bineînțeles, le umpleți cu apă fierbinte, încălzită la aragaz sau de la boiler, cum doriți, și le băgați în plapumă, alături de voi. Și să vedeți ce cald o să vă țină noaptea. De nu o să aveți nevoie de niciun fel de lemn în sobă. Am făcut și eu proba asta. Și într-adevăr, este extraordinar. 4 sticle de apă de 2,5 kg încălzesc tot patul. Vă spun sincer. Încercați și voi și o să îmi lăsați comentarii. Vă rog, la revedere! Zi frumoasă vă doresc!